Pacea Domnului, bine v-am regăsit și în această ocazie de sabat. Ne bucurăm să fim împreună la acest început de an și rugăm pe Dumnezeu ca El să ne vorbească și să ne călăuzească pe parcursul acestui an. Nu știm ce ne așteaptă, nu știm care sunt provocările, nu știm care sunt lucrurile cu care va trebui să ne confruntăm, însă știm un lucru care este sigur, și anume că Dumnezeu ne-a promis că va fi cu noi și ne va binecuvânta. De aceea să îi rămânem credincioși. Indiferent de ce se va întâmpla, să ascultăm de El și să mergem în direcția indicată de El. Vă invit că în această ocazie să deschidem cuvântul și să ne concentrăm asupra unui personaj biblic care în aparență pare neînsemnat. Poate că a fost trecut cu vederea de multe ori și n-am stat să ne gândim atât de mult la el. Însă tocmai aceste personaje care par neînsemnate sau nesemnificative, faptul că nu au fost, profeții sau apostoli sau un personaj cu renume, tocmai astfel de personaje sunt folosite de Dumnezeu pentru a produce anumite schimbări majore. Dacă doriți să deschideți împreună cu mine în Cartea Faptele Apostolilor, la capitolul 9, vom citi câteva versete începând cu versetul 10. Iată ce ne spune cuvântul. În Damasc era un ucenic numit Anania. Domnul i-a zis într-o vedenie: Anania. Iată-mă, Doamne, a răspuns el. Și Domnul i-a zis: scoală-te, du-te pe ulița care se cheamă Dreaptă și caută în casa lui Iuda pe unul zis Saul, un om din Tars, căci iată, el se roagă și a văzut în vedenie un om numit Anania, intrând la el și punându-și mâinile peste el ca să-și capete iarăși vederea. Doamne, i-a răspuns Anania, am auzit de la mulți despre toate relele pe care le-a făcut omul acesta sfinților tăi în Ierusalim. Ba și aici are puteri din partea preoților celor mai de seamă ca să-i lege pe toți care cheamă numele tău. Dar Domnul i-a zis: du-te, căci el este un vas pe care l-am ales ca să ducă numele meu înaintea neamurilor, înaintea împăraților și înaintea fiilor lui Israel. Și îi voi arăta tot ce trebuie să sufere pentru numele meu. Versetul 17, Anania a plecat și după ce a intrat în casă a pus mâinile peste Saul și a zis: frate Saule, Domnul Iisus, care ți s-a arătat pe drumul pe care veneai, m-a trimis ca să capeți vederea și să te umpli de Duhul Sfânt. Anania. Cine a fost Anania? A avut el vreun rol important în ceea ce s-a întâmplat mai departe cu Saul? Știm că lucrul acesta, această situație, această ilustrație, acest context se întâmplă după momentul în care Saul, în timp ce mergea pe drum, a fost întâmpinat de Iisus Hristos. Prezența lui Iisus l-a orbit, da? Și acum Saul era într-un moment în care nu știa ce să facă. Versetele ne spun că el se ruga, medita la ceea ce se întâmplase, probabil că își cerea iertare, se pocăia și amintea toate lucrurile pe care le făcuse, da? Prigonirea pe care o aruncase asupra sfinților, asupra urmașilor lui Iisus Hristos, și acum era într-o stare în care el dorea să se recupereze, dorea să aibă parte de binecuvântarea lui Dumnezeu, iertarea sa. Și aici îl vedem pe Anania, care este chemat de Dumnezeu ca să meargă la Saul și să facă ceva în sensul acesta. Predica de astăzi nu este despre Saul, după cum, bineînțeles, ați observat, ci va fi despre Anania și impactul pe care Anania l-a avut în viața lui Saul, în viața bisericii de acolo și impactul pe care el ar trebui sau ar putea să-l aibă în viața noastră, privind la exemplul său. Anania era un ucenic obișnuit, dar a cărui ascultare a schimbat istoria Evangheliei. Iar dacă ar fi să privim la Pavel ca fiind torța luminoasă a Noului Testament, am putea să spunem despre Anania următorul lucru, și anume că el este mâna discretă care a prins această torță. Anania, un ucenic obișnuit cu o misiune
extraordinară. Spuneam că Biblia nu spune foarte multe lucruri despre Anania. Spune doar că era din Damasc și era un ucenic pe care îl chema Anania. Nu e nimic spectaculos, nicio genealogie, niciun titlu, doar un ucenic. Mai este menționat în capitolul 22 din Faptele Apostolilor, însă în afară de aceste două locuri din Sfânta Scriptură nu mai găsim nimic scris despre Anania. Am putea să spunem despre el că era un om credincios, un om care a ales să-L asculte pe Dumnezeu, să împlinească voia sa, a ales să rămână credincios cerințelor lui Dumnezeu și probabil că era un om de vază în Damasc. Era unul dintre prezbiterii sau bătrânii bisericii de acolo. Dumnezeu nu caută întotdeauna celebrități spirituale, ci Dumnezeu caută un lucru foarte important pe care se așteaptă să-l găsească în fiecare dintre noi atunci când vine vorba de a face ceva pentru El, a face ceva pentru cei din jurul nostru. Și anume, Dumnezeu caută disponibilitate. Dumnezeu așteaptă și vrea ca noi să fim disponibili pentru El atunci când El ne cheamă la o lucrare. Și vedem în Anania un om care a dat dovadă de această disponibilitate, pentru că atunci când Domnul a venit la el și spune așa că i-a zis într-o vedenie, Anania. Și care a fost prima reacție a lui Anania când Domnul l-a chemat? Oare Anania a spus, Doamne, stai puțin să mă trezesc, stai puțin că mai am ceva de făcut, mai dăm 5 minute că am o treabă și după aceea putem să vorbim. Anania a arătat disponibilitate, pentru că a răspuns imediat, iată-mă, Doamne, sunt aici, disponibil pentru Tine, ce vrei să fac? Care este voia Ta? Care este planul Tău? Spune-mi și vreau să lucrez pentru Tine. Ellen White spune în Faptele Apostolilor următorul lucru și anume că Domnul sau Dumnezeu are o lucrare pentru fiecare om care îi se predă pe deplin. Dumnezeu are o lucrare pentru fiecare dintre noi dacă ne predăm pe deplin Lui. Atât pentru cei umili, care pot deveni instrumente ale Harului Său, cât pentru orice alt om care arată această disponibilitate de a îl sluji pe Dumnezeu. Și spunea că Dumnezeu caută disponibilitate și nu vizibilitate. Adică în sensul să fim oameni care se văd așa în societate, strălucesc. E bine? Nu mă înțelegeți greșit. Dar ceea ce este cu adevărat important pentru Dumnezeu și ceea ce caută El în noi este acea disponibilitate de a asculta, de a-L sluji pe El. Și Anania vedem că este exact un astfel de instrument. Anania nu predică la mii de persoane pe stadioane sau mulțimi mari, nu scrie epistole, nu călătorește pe nu știu câte continente, însă cu toate acestea, el devine veriga esențială în acest lanț al convertirii celui mai influent misionar al creștinismului, și anume în schimbarea și transformarea apostolului Pavel. Acesta este Anania, un om simplu, un om care nu era în lumina reflectoarelor, nu era vizibil, da, dar care a dat dovadă de disponibilitate. Și acest om, Anania, a fost chemat într-o misiune, am putea să spunem noi, înfricoșătoare. De ce înfricoșătoare? Vom vedea în continuare. Însă vreau să vă povestesc o întâmplare reală care a avut loc în iunie, în 2018. Se spune că în nordul Thailandei, un grup de 12 băieți împreună cu profesorul lor sau antrenorul lor de fotbal au intrat în peștera Tham Luang, o peșteră cunoscută din Thailanda, fără să știe că sezonul ploios avea să înceapă mai devreme decât era preconizat. Iar la scurt timp după ce au pătruns mai adânc în peștera respectivă, în galeriile de acolo, a început o ploaie torențială. Și această ploaie torențială, aceste ploi torențiale au inundat peștera blocând orice ieșire.
Au trecut zile întregi și nimeni nu știa dacă mai sunt în viață. Când autoritățile au realizat amploarea evenimentului sau a situației, a fost lansată o chemare disperată către cei mai buni scafandri, către cei mai buni oameni care să se scufunde și să salveze pe cei care erau blocați acolo. Unii dintre voluntari erau civili, nu militari. Și acești voluntari au răspuns fără ezitare, deși știau că misiunea era extrem de periculoasă. Peștera era îngustă, complet inundată pe alocuri, cu vizibilitate aproape zero. Și orice greșeală pe care ar fi făcut-o putea însemna moartea. Scafandrul britanic Rick Stanton a fost printre cei care au intrat primii. Iar după ore întregi de înot prin tuneluri întunecate, fără să știe dacă îi va mai ajuta cineva în caz de accident, a descoperit copiii în viață. Erau acolo. Așteptau pe cineva care să-i salveze. Momentul a fost emoționant, dar adevărata misiune abia începea, pentru că trebuia să-i scoată de acolo și să-i ducă la suprafață. Chemarea următoare era și mai înfricoșătoare. Da? Să scoată copiii pe rând din peșteră, traversând aceleași galerii periculoase. Și un lucru pe care au trebuit să-l facă a fost următorul, și anume să-i sedeze pe copii. Fiecare copil trebuia sedat pentru a nu intra în panică. Vă dați seama, în acea situație, un copil să fie purtat prin apă, prin acele galerii înguste, prin întuneric, până la suprafață, cel mai probabil că s-ar fi panicat și ceva rău s-ar fi întâmplat. Și au considerat că aceasta a fost cea mai bună modalitate prin care să-i poată lua de acolo și a-i duce la suprafață. Din păcate, unul dintre scafandrii de acolo care au participat la această misiune de salvare, un scafandru militar, și-a pierdut viața, ceea ce arăta cât de real era pericolul. Și timp de 3 zile, salvatorii au intrat și au ieșit din peșteră înfruntând apa rece, lipsa oxigenului și frica constantă că ploaia putea reveni oricând. Într-un final, bineînțeles că toți copiii, cât și antrenorul lor, au fost salvați din acea peșteră. De ce v-am spus această experiență, această întâmplare care poate fi privită ca fiind una extremă și destul de periculoasă? Pentru că această poveste a rămas un exemplu clar al unei chemări într-o misiune înfricoșătoare. Oare cine ar accepta o astfel de misiune, având în vedere că peștera aceea era inundată, locurile prin care puteau trece erau înguste, puteau rămâne oricând blocați acolo, fără oxigen, puteau muri acolo. Și cu toate acestea au fost unii care au acceptat această chemare înfricoșătoare. Dumnezeu îi vorbește lui Anania într-o vedenie și spune Anania, și Anania răspunde, iată-mă, Doamne. Și urmează să-i spună ce trebuia să facă. O chemare înfricoșătoare. Însă, interesant este că reacția imediată a lui Anania a fost impresionantă, și anume disponibilitate imediată. După cum spuneam, Anania, imediat ce a fost chemat, a spus, da, Doamne, iată-mă. Ce trebuie să fac? Care-i treaba? Da? Dar apoi Dumnezeu îi spune unde să meargă și la cine. Și atunci când îi prezintă situația, cerința, ceva se întâmplă cu Anania. Pentru că Anania cunoștea despre cine este vorba. A înțeles că era vorba despre acela care îi persecuta pe creștini, care îi omora pe creștini. Pentru el era, sau părea să fie un terorist religios, da, un persecutor oficial. Și Ellen White spune lucrul acesta și le explică, referindu-le la Saul ca fiind un om care era temut de credincioși, care își făcuse o reputație de neîntrecut în cruzimea față de urmașii lui Isus. Și atunci când Anania a fost chemat de către Dumnezeu să meargă la Saul, pentru Anania lucrul acesta a reprezentat un risc.
și anume riscul de arestare, de tortură sau chiar de moarte. Pentru că în mintea lui Anania, Saul era un persecutor. Era acela care putea să pună capăt vieții unui credincios. Un lucru pe care să reținem de aici, și anume că chemarea lui Dumnezeu uneori ne duce exact în direcția fricii noastre celei mai mari. Este posibil ca în anumite situații Dumnezeu să ne cheme exact în locul sau lângă persoana de care ne temem cel mai mult. Și poate stăm și ne întrebăm și încercăm să raționăm, să găsim o logică, un răspuns la acest mod de a acționa lui Dumnezeu. De ce ar face Dumnezeu un astfel de lucru? Să ne conducă în direcția în care noi ne temem cel mai mult. Eu mi-am pus la un moment dat această întrebare și am zis, da, oare de ce ar face Dumnezeu? Sau ar face Dumnezeu un astfel de lucru? Să mă ducă într-un loc de care eu mă tem cel mai mult? Poate că fiecare dintre noi la un moment dat ne-am pus această întrebare și am zis, n-are cum, de ce ar face Dumnezeu astfel de lucruri? Ca să ne învețe anumite lucruri, să ne dea o lecție, să ne facă mai puternici, să înțelegem mai bine caracterul său sau să ne înțelegem mai bine pe noi, să ne descoperim slăbiciunile noastre? Oricare dintre aceste răspunsuri poate fi valabil. Câteodată Dumnezeu ne cheamă și ne conduce exact în direcția fricii noastre celei mai mari. Și de multe ori lucrul acesta se întâmplă pentru ca Dumnezeu să ne dea o lecție, să ne învețe anumite lucruri importante. Nu pentru că vrea să ne, să ne curme viața sau, să ni se întâmple ceva rău. Nu, dacă El ne cheamă acolo înseamnă că planul este deja pregătit și El ne va călăuzi și ne va proteja. Însă, când Anania vede că Dumnezeu îi face această chemare, el se oprește puțin și spune ceva ce mulți dintre noi nu am mai avea curajul să spunem. Și în versetul 13 Anania spune, Doamne, a răspuns Anania, am auzit de la mulți despre toate relele pe care le-a făcut omul acesta sfinților tăi în Ierusalim. Și este un discurs sincer al lui Anania, în care îl spune, Doamne, omul ăsta e foarte periculos. De ce mă trimiți tocmai acolo? Adică vrei să mi se întâmple ceva rău? Este o rugăminte sinceră, o întrebare sinceră. Nu este revoltă, este un dialog între un ucenic speriat și un Dumnezeu înțelept. Anania încearcă să înțeleagă de ce Dumnezeu vrea îl trimite acolo de fapt. La un moment dat, versetul 15 ne spune următorul lucru. Dar Domnul i-a zis, n-a stat să-i răspundă, să-i dea un răspuns logic care să-l facă pe Anania să se gândească din nou, ci a spus, du-te, că el este un vas pe care l-am ales ca să ducă numele meu înaintea neamurilor, înaintea împăraților și înaintea fiilor lui Israel. Răspunsul lui Dumnezeu este scurt, puternic și decisiv. Du-te, că el este un vas ales. Două lecții pe care aș vrea să le reținem de aici. În primul rând, Dumnezeu vede posibilități unde noi vedem pericole. Interesant, nu? Modul în care Dumnezeu se raportează la ceea ce noi considerăm periculos și de care ne temem, pentru El poate să fie, sau este de fapt, o oportunitate, o posibilitate, ceva bun care să iasă de acolo. Asta este problema la noi de foarte multe ori, și anume că noi suntem limitați în percepția noastră, în înțelegerea noastră, în viziunea noastră asupra unei situații. Și privim la un lucru, la o situație și spunem, e rău de tot aici, ce să iasă bun din situația asta? Sau privim la o persoană și spunem, nu poate fi recuperată, e pierdută cu siguranță. Însă nu degeaba spune Sfânta Scriptură că gândurile noastre nu sunt gândurile lui Dumnezeu. Viziunea noastră nu este viziunea lui Dumnezeu.
Și acolo unde noi ne vedem un lucru rău, Dumnezeu vede un lucru bun, vede nenumărate posibilități, nenumărate șanse ca persoana sau contextul respectiv să producă ceva bun. La fel a fost și în cazul lui Saul și al lui Anania. Anania ce a văzut? Un persecutor, și Dumnezeu a văzut cu totul altceva, și anume un apostol, un om prin care să-și facă cunoscută voia sa. Și a doua lecție este următoarea, și anume, ascultarea este mai importantă decât înțelegerea. Poate că această afirmație nu prea ne sună bine și ne este cam greu să o acceptăm. Ascultarea este mai importantă decât înțelegerea. Adică ce vrea să însemne lucrul acesta? Că eu trebuie să ascult chiar dacă nu înțeleg ceea ce îmi cere Dumnezeu? Da, sunt multe ocazii în Sfânta Scriptură în care cei chemați de El, fie că au fost oameni obișnuiți, apostoli, împărați și așa mai departe, n-au înțeles de ce Dumnezeu le cere să facă anumite lucruri. Dar cu toate acestea, au ascultat. Și asta așteaptă Dumnezeu de la noi. Asta vrea Dumnezeu de la noi. Chiar și atunci când nu înțelegem, să ascultăm. Pentru că ascultarea în astfel de situație este o dovadă a credinței noastre, a încrederii noastre în planul lui Dumnezeu, în providența sa, în protecția sa. Dumnezeu așteaptă de la noi să ascultăm, chiar dacă în anumite situații nu înțelegem de ce ni se cer anumite lucruri sau ni se întâmplă anumite lucruri. Nu este ușor. Nu este ușor să facem lucrul acesta, pentru că de multe ori avem nevoie de garanții, da? De asigurarea că, da, mergi în locul ăla, că e totul pregătit, stai liniștit. Uite, ni se explică, noi vrem să ni se explice toate lucrurile, să înțelegem cum funcționează planul și situația și după aceea zice, ok, dacă așa funcționează, înseamnă că e totul asigurat, am garanții, merg acolo, fac ce mi se cere. Dar la Dumnezeu nu este chiar așa. Sunt anumite situații în care Dumnezeu ne cheamă și ne spune, mergi în locul respectiv, mergi pe strada aia și noi știm că strada aia, zona aia respectivă, este una periculoasă în care oamenii pot să-și piardă viața. Dar Dumnezeu zice, du-te acolo. Și în astfel de situații, tot ce putem să facem, dacă vrem să îi rămânem credincioși Lui, este să ascultăm și să mergem prin credință. Iată ce se întâmplă mai departe. După ce Anania ascultă și merge înainte, avem versetul 17 care îmi spune următorul lucru. Anania a plecat și după ce a intrat în casă, a pus mâinile peste Saul și a zis, și versetul continuă. Intră în casa lui Saul. Și vedem cum de data aceasta ucenicul intră în vizuina persecutorului. Dar de fapt Saul nici nu era acasă la el, era în casa unui alt om, da? Dar Saul îl aștepta. Pentru că un lucru interesant pe care vreau să-l menționez, conform relatării biblice, versetelor pe care le-am citit la început, sunt două lucruri care se întâmplă. Dumnezeu îi vorbește lui Anania printr-o vedenie și spune, uite, du-te acolo, Saul este în casa cutare, pe strada cutare, du-te la el. În același timp Dumnezeu îi vorbește și lui Saul și spune, uite, va veni la tine Anania, da? Care va pune mâinile peste tine, îți vei recăpăta vederea și așa mai departe. Deci pe amândoi Dumnezeu i-a pregătit, le-a vorbit. Și a spus, Anania, uite, se va întâmpla asta, Saul te așteaptă. Saule, Anania va veni la tine. E ca și când Dumnezeu a pus în legătură unul cu altul, deși nu se cunoșteau. Și vedem modul în care lucrează Dumnezeu, da? Și modul acesta îl vedem din nou în capitolul 10 din Faptele Apostolilor. Sutașul Corneliu și cu Petru, da? Dumnezeu li se descoperă amândorura și îi spune lui Petru, merge acolo, și lui Corneliu îi spune, va veni cu tare, da? La tine. Modul de operare a lui Dumnezeu este unul foarte eficient.
am spune o eficiență de 100%. Lui Dumnezeu nu-i scapă nimic, niciun detaliu. Și El știe cum să pregătească oamenii, cum să conducă lucrurile ca să se ajungă la rezultatul așteptat de El. Însă în toată această ecuație este și factorul uman, da? Pentru că Dumnezeu lucrează cu noi, cu oamenii. Iar pentru ca planul Său să poată aduce roade, să ajungă la rezultatul dorit, trebuie ca noi oamenii să ascultăm de Dumnezeu, să ne punem la dispoziția Sa, să dăm dovadă de disponibilitate. Și atunci când Dumnezeu vede aceste lucruri în noi, El poate să lucreze prin noi și în noi, ca să-și ducă la îndeplinire planurile Sale. Ne întoarcem la ce se întâmplă după ce Anania intră în contact cu Saul. Spune că intră în casa lui Saul, da? Dar postura sa lui Anania nu este de judecător. Anania nu merge acolo ca să-l judece pe Saul, să-i spună, omule, cel mai mare persecutor, să-ți fie rușine pentru ce ai făcut, să pocăiește-te și așa. Nu. Anania, când ajunge acolo, relatarea biblică nu ne spune că l-a făcut criminal, persecutor, dușman al bisericii. Nu spune nimic din aceste lucruri Anania. Ci primul cuvânt pe care îl rostește Anania atunci când se întâlnește cu Saul este următorul. Spune așa, frate Saule. Îl recunoaște pe Saul ca fiind fratele său de credință. Aceasta este puterea Evangheliei. Aceasta este puterea cuvântului lui Dumnezeu. Modul în care lucrează Dumnezeu. Spiritul profetic ne spune următorul lucru și accentuează această idee, și anume că credincioșii trebuie să întâmpine pe cei convertiți nu cu suspiciune, ci cu o iubire care încurajează și vindecă. Mergând mai departe, vedem cum Anania face ceea ce a cerut Dumnezeu. Spune așa, versetul 17, Domnul Iisus, care ți s-a arătat pe drumul pe care veneai, m-a trimis ca să capeți vederea și să te umpli de Duhul Sfânt. Și chiar în clipa aceea au căzut de pe ochii lui un fel de solzi și el și-a căpătat iarăși vederea. Apoi s-a sculat și a fost botezat. Dacă Dumnezeu este Cel care schimbă inima, oamenii sunt cei care pun mâinile peste noul convertit, îl sprijină, îl ridică, îl integrează. Este o lecție pentru noi aici. Și anume că atunci când Dumnezeu lucrează și produce o schimbare în cineva și îl aduce în biserica noastră, în familia noastră, datoria noastră este ca noi să îl primim cu brațele deschise. Indiferent de, și vom vedea, de trecutul acelei persoane. Dacă un om se pocăiește și Dumnezeu lucrează în viața lui și omul acela se convertește, este datoria noastră, responsabilitatea noastră ca noi să primim acea persoană cu brațele deschise, să-l sprijinim, să-l ridicăm, să-l integrăm. Pentru că Iisus așa ar face. Așa ar face Iisus. Se spune că un tânăr musulman din Africa de Nord s-a convertit în secret la Hristos, dar a fost descoperit de familia sa. A fost bătut, dat afară din casă, a rămas fără adăpost, rănit și speriat. În cele din urmă a ajuns la o mică biserică adventistă. Când a intrat înăuntru, cei de acolo, frații, din biserică, s-au uitat neîncrezători la el. Avea haine rupte, era plin de vânătăi, nimeni nu știa cine este. Nimeni nu voia să se apropie, pentru că părea suspect. Gândiți-vă să intre în biserica noastră un astfel de personaj, o astfel de persoană. Cu siguranță că majoritatea dintre noi ne-am uitat la el, la acea persoană, în mod suspect și am avea multe rețineri. Da? Poate că
am și poftit-o afară din biserică. În timp ce toți ezitau, o bătrânică din biserică s-a ridicat, a mers la el, l-a îmbrățișat și i-a spus: Bun venit, fiul meu! De azi înainte, aici este casa ta. Acest tânăr mai târziu a povestit și a spus: acel moment m-a convins că Iisus este real. Nu pentru că m-a iubit Dumnezeu, pentru că știa că Dumnezeu îl iubește, ci pentru că m-au iubit oamenii Lui. Și acea bătrânică a fost un fel de Anania pentru el. Un om care a venit la el și, în ciuda stării sale, a aspectului său, a trecutului său, l-a primit, l-a îmbrățișat, l-a susținut și l-a integrat. Cine învață astăzi Anania pe noi? În primul rând, Dumnezeu folosește oameni obișnuiți pentru misiuni extraordinare. Se povestește că în anii 80, într-un sat mic din Polonia, un tâmplar obișnuit pe nume Jerzy își petrecea zilele reparând uși, mese, ferestre și tot ceea ce ținea de tâmplărie. Nu era preot, nu era lider, nu era cunoscut în afara satului, era un om obișnuit, își făcea treaba lui și atât. Însă avea un obicei simplu. În fiecare dimineață se ruga înainte de muncă, cerându lui Dumnezeu să-l folosească acolo unde este nevoie de el. Într-o iarnă aspră, o biserică veche din sat a luat foc în toiul nopții. Bineînțeles, când o structură de lemn arde, focul se extinde extrem de repede. Da? Focul s-a extins și clădirea risca să se prăbușească. Oamenii priveau neputincioși la ceea ce se întâmpla, însă Jerzy a ajuns printre primii. Și fără echipament special, fără pregătire de pompieri, a intrat în biserică atunci când toți ceilalți se retrăgeau. Nu pentru a salva clădirea, pentru că singur nu putea să facă lucrul acesta, ci a luat altarul și Biblia veche considerate inima comunității. Cu mâinile arse, cu plămânii plini de fum, da, a reușit să scoată aceste obiecte înainte ca acoperișul să cadă peste el. A leșinat imediat după ce a ieșit. A supraviețuit, dar a rămas cu cicatrici pe viață. Mai târziu, Jerzy a spus simplu: nu m-am gândit că sunt curajos, m-am gândit că cineva trebuie să intre și am simțit că Dumnezeu mi-a spus acum. Pentru sat, el nu a devenit un erou în sensul clasic, ci a rămas tâmplarul care repară mese. Dar oamenii au înțeles atunci un lucru important, și anume că Dumnezeu nu caută oameni faimoși, ci oameni disponibili care să se pună la dispoziția sa, să răspundă chemării sale. Această poveste reală, întâmplare reală, ne amintește că lucrurile extraordinare sunt adesea împlinite prin mâini obișnuite atunci când acestea se lasă folosite. Și nu trebuie să fim predicatori, nu trebuie să fim pastori sau profesori, ci trebuie să fim oameni care să spună lui Dumnezeu: iată-mă, Doamne, să arătăm disponibilitatea noastră de a sluji. Un al doilea lucru pe care îl învățăm de la Anania, și anume să nu judecăm oamenii după trecutul lor. Aceasta este una dintre marile provocări cu care probabil ne confruntăm, fiecare dintre noi, sau ne-am confruntat. Și anume să judecăm oamenii după trecutul lor. Și spuneam, dacă ar veni în biserica noastră cineva cu un trecut nepotrivit, un trecut rușinos,
cum am privit la persoana aceea? Nu vreau să-mi răspundeți, pentru că probabil că fiecare dintre noi ne cunoaștem și deși din gura am spune, păi nu că l-am primit și ar fi ok, inima noastră probabil că ne-ar spune altceva. Să fim sinceri înaintea lui Dumnezeu, să fim sinceri cu noi înșine. Nu trebuie să judecăm pe oameni după trecutul lor. Trebuie să înțelegem lucrul acesta și să cerem lui Dumnezeu să pună în noi această dorință de a-i privi pe cei din jurul nostru așa cum îi privește El. Dați-mi voie să vă spun o mică întâmplare din România anilor 90. Se spune că într-un mic oraș din România, un bărbat cunoscut de toți drept 27, și anume numărul 27, stătea zilnic pe o bancă din parc. Porecla aceasta 27 venea din faptul că fusese deținutul cu numărul 27 într-un penitenciar din zonă. Și oamenii îl priveau cu suspiciune. Vă dați seama că cineva care a fost în penitenciar, a stat în închisoare mulți ani, n-are o reputație prea bună. Știau doar că fusese închis și atât le era suficient ca să le evite. Puțini însă știau adevărul. Bărbatul fusese condamnat pentru un jaf comis la 19 ani, într-o perioadă de sărăcie extremă. Și cunoaștem cazuri în care oamenii, din cauza sărăciei și a dorinței de a supraviețui, poate că au furat ceva. Nu scuz lucrul acesta, ci spun ce se întâmplă, s-a întâmplat și se întâmplă probabil în mod real. Și a ispășit pedeapsa, dar trecutul îl urmărea la fiecare pas. Nimeni nu-i oferea un loc de muncă, nimeni nu-l saluta. Și pentru oraș rămăsese un infractor. Într-o iarnă grea, o bătrână a alunecat pe gheață chiar lângă parcul în care el își petrecea zilele. Oamenii au trecut pe lângă ea temându-se să se implice. Însă 27, omul acesta, poreclit 27, a fost singurul care s-a ridicat și a scos haina, a învelit-o pe femeie și a dus-o în brațe până la dispensar, mergând kilometri prin frig. A doua zi vestea s-a răspândit. Bătrâna a spus tuturor cine o salvase, cine era acela care o dusese la dispensar. Și pentru prima dată, după această întâmplare, oamenii au început să-l privească diferit pe acest 27. Un om l-a chemat să-l ajute la muncă, altul i-a oferit o masă caldă. Nu trecutul îi definise caracterul, ci ceea ce alesese să facă atunci când conta. Bărbatul nu și-a schimbat povestea. Doar oamenii și-au schimbat judecata. Această întâmplare reală ne arată un lucru, și anume că un om nu este suma greșelilor sale, ci a deciziilor pe care le ia după ele. Toți greșim, toți păcătuim, așa ne spune Scriptura, că nimeni nu este fără păcat. Unul singur a fost fără păcat, Iisus Hristos, bineînțeles. Dar noi, oamenii, care avem de învățat de la El, nu suntem fără păcat. Putem să ajungem să fim fără păcat, ascultând de Hristos. Revin la ce spuneam. Să nu judecăm oamenii după trecutul lor. Pentru că cel mai periculos om poate deveni cel mai puternic misionar. Și vedem lucrul acesta în Saul, care a fost cel mai aprig persecutor al urmașilor lui Hristos din timpul acela. Și prin harul lui Hristos a fost transformat și a devenit cel mai puternic misionar. Numărul 3. Uneori Dumnezeu ne trimite exact către persoane de care ne temem cel mai mult. Dar tocmai acolo se ascunde miracolul. Și revenind la Anania și la Saul, vedem că Anania se temea de Saul. Pentru că și Scriptura ne spune, Doamne, a răspuns Anania, am auzit de la mulți despre toate relele pe care le-a făcut omul acesta, Sfinților tăi în Ierusalim. Ba, și aici are puteri din partea preoților cel mai de seamă ca să-i lege pe toți care cheamă numele tău. Anania se temea. Și tocmai de cel de care se temea
a avut parte. Tocmai acolo a fost trimis de Dumnezeu. Asta nu pentru că vrea să ne facă nouă rău, ci pentru că vrea să ne arate că prin puterea sa oamenii sunt transformați. Miracole se întâmplă. Numărul 4. Fii primul care spune frate celui care intră în biserică. Cineva poate părăsi păcatul. Cineva se poate pocăi, dar nu poate trăi singur. În sensul că are nevoie de cineva care să-l susțină, să-l încurajeze, să fie alături de el. Și de ce să nu fim noi primii care spunem frate acelora care intră în biserică? Acelora care îl caută pe Dumnezeu, acelora care le pare rău pentru ceea ce au făcut și dau dovadă de pocăință. Poate că în anumite situații așteptăm pe unul, pe altul să vedem cum se raportează la acela care vine în biserică. Și dacă vedem pe sora sau pe fratele că s-au dus la el și au spus, frate, bine ai venit, parcă prindem și noi curaj și mergem și noi, bine ai venit frate, bine ai venit soră. Dar de ce să nu fim primii care facem pasul acesta? Punctul numărul 5, lecția numărul 5 pe care să o învățăm de la Anania este să fim vindecători, să fim o mână întinsă sau mâini întinse. Da? Nu toți suntem Pavel, dar toți putem fi Anania. Toți putem să aducem vindecare. Toți putem să întindem o mână celui căzut. Toți putem să încurajăm, toți putem să susținem și să ajutăm la integrarea celor care vin la Hristos. Dragii mei, anul care ne stă înainte este o provocare. Și va fi o provocare până la final. Timpurile pe care le trăim nu mai sunt cum au fost înainte. Scriptura ne spune că în timpul din urmă oamenii se vor îndepărta de Dumnezeu. Dar orice suflet care se întoarce la Hristos este prețios. Și Dumnezeu ne cheamă pe fiecare dintre noi. Nu la misiuni grandioase, nu la teologie avansată, ci la oameni. Ne cheamă la oameni. La cel căzut, la cel neînțeles, la cel nou venit, la cel care a greșit, la cel pe care toți îl evită. Dumnezeu ne cheamă să fim și noi un Anania. Și ne întreabă ca și pe Anania. Vreau să te trimit acolo. La cutare, la cutare, la cutare. Vei merge? Să răspundem cu simplitate, dar cu toată inima, în mod sincer. Iată-mă, Doamne, unde vrei să merg? Și atunci când Dumnezeu ne va spune, mergi la cutare. Doamne, da, ce trecutare, e periculos. Să nu stăm să raționăm, să nu stăm să ne gândim prea mult. Dacă Dumnezeu este acela care ne cheamă, înseamnă că El deja are un plan. Și odată ce vom ajunge acolo, vom vedea minunea care se produce prin intervenția lui Dumnezeu. Rugăciunea noastră ar trebui să fie următoarea. Cererea noastră ar trebui să fie următoarea, și anume ca Dumnezeu să ne ajute să fim dispuși să fim mâinile sale, glasul său și îmbrățișarea sa. Să ne dea curajul pe care l-a avut Anania și iubirea lui Hristos. Să ne trimită la cei pe care El i-a ales și i-are pregătiți. Chiar dacă noi nu înțelegem încă, chiar dacă noi nu înțelegem modul în care Dumnezeu lucrează încă în viețile lor. Și să ne transforme în instrumente ale harului Său. Este o rugăciune pe care ar trebui să o înălțăm fiecare dintre noi. Anania a fost pus în fața acestei chemări, acestei provocări. Era un om simplu, un om care era credincios lui Dumnezeu.
dar a dat dovadă de disponibilitate. A răspuns chemării. Și deși n-a înțeles în totalitate ce avea să se întâmple, el s-a pus la dispoziția lui Dumnezeu. În ciuda temerilor sale, în ciuda fricii sale, el a ales să răspundă afirmativ. Unde ne aflăm noi în momentul acesta? Poate că atunci când Hristos ne cheamă, noi ezităm să răspundem. Atunci când vedem unde ne cheamă sau la cine ne cheamă, avem multe rețineri și judecăm. Poate că atunci când cineva cu un trecut nepotrivit, un trecut sumbru, este privit într-un mod urât și este judecat. Dumnezeu ne cheamă să fim asemenea Lui. Dumnezeu ne cheamă să întindem o mână și să deschidem brațele pentru toți aceia pe care El îi are pregătiți și în viața cărora lucrează. Poate că sunt chiar membri din biserica noastră. Poate că sunt alții din afara bisericii. Dar oricine ar fi, nu contează. Noi trebuie să ne facem datoria față de Dumnezeu și față de ei. Să manifestăm dragostea lui Dumnezeu, să manifestăm credința noastră în El, să manifestăm disponibilitatea noastră de a asculta de El. Să ne ajute Dumnezeu să fim și noi un Anania. Și atunci când Dumnezeu ne va chema și ne va spune, acesta este planul, vreau să mergi acolo, vreau să mergi la fratele sau la sora, să-i oferi o încurajare, noi să spunem, iată-mă, Doamne, voi merge. Să ne ajute Dumnezeu să fim disponibili pentru a-L sluji pe El și pe cei pe care El ni dă. Amin.